eram la un prieten acasă. Tasu era pe moarte. Era la pat. Acum, prietenul ăsta al meu ce-mi spune? Du-te repede și cumpără o candelă și câteva lumânări. Simt că tata astăzi o să moară. Simt că o să moară. Mă duc repede la magazin, aduc câteva lumânări, o candelă, îi aprindem candela, îi punem acolo lângă el, pe un scaun la capul lui și în 10 minute, cu ochii la noi, a murit și a tras sufletul. I-am spus, băi, ai avut dreptate, cum dai știut? Bă, am simțit. Nu vezi în ce hal arată? A murit tasul, se făcuse noaptea, târziu. A chemat ăsta medicii legiști ca să-i facă autopsie de aia, l-a tăiat, i-a scos cum se procedează. I-a băgat formol de la în el, l-a cusut, au plecat ăștia, după care a făcut comandă la costum și la coșciug, la serviciile funerare. Că la unele de-astea de înmormântări sunt non-stop. A venit ăștia de la serviciile funerare, l-au spălat, l-au îmbrăcat în costum și l-au pus în coșciug. A băgat vată de aia în nas. Ăsta ce-mi spune mie? Ceasul trecut de 12 noapte. Rămâi cu tata aici, că mă duc și eu să mai aduc câțiva oameni și să iau ceva de băut, ceva de mâncare, că e priveghi. Bine, mă, du-te. Băi, oameni buni. A plecat ăsta, eu nebunisem acolo, nu mai puteam de frică, vă dați seama. Băi, neni, m-am dus în bucătărie, am lăsat ușa deschisă, mai trăgeam așa, cu un ochi la taxul, că eram în bucătărie, eram pe un scaun chiar în pragul ușii, ca să văd, să mă uit acolo, vă dați seama, că mi-era frică. Și beam din cafeaua aia și trăgeam din țigare. Păi, neni, la un moment dat, văd că tremură coșciugul. Am zis că mi se pare, bă, e tot în mintea mea, văd lucruri care eu mi le imaginez. Băi, fraților, tremura coșciugul într-adevăr, vedeam cum piciorul de la masă se cam mișca. Și zic eu, aoleu, mamă, ce se întâmplă? Că dacă era cu tremur, era peste tot. Păi, neni, m-am ridicat în picioare și am stat așa și mă uitam. Deci începusem să-mi fie frică. La un moment dat, l-am văzut cum s-a ridicat în cur, mortul. Deși el era pe bune mort, murise în fața mea, a făcut autopsie. Am spus, bă, ăsta n-are cum să învie, să fie în viață. Pentru că de-abia au plecat medicii legiști, de-abia au făcut autopsie, a scos organele alea și așa mai departe. Băi, nene, s-a uitat prin casă. S-a dat jos din coșciug. Eu am închis ușor ușa la bucătărie să nu fac zgomot și nu știu ce căuta prin casă, fraților. S-auzea gălăgie de afară că venise tovarășul meu cu niște oameni. Când s-a auzit gălăgie, mortul s-a pus înapoi în coșciug, exact în poziția în care l-a pus cei de la serviciile funerare. Eu nu mai știam ce să cred, eram panicat. A intrat ăla, tremuram și mi-a zis, la bă, ce-i de tremuri? Le-te să ies afară. L-am scos afară, vină cu să vorbim. Cred că tactul nu e mort, nu știu. Sau altceva, dar nu e bine deloc. De ce, bă, ce-ai făcut? Ce s-a întâmplat? Bă, dacă spun nu mă crezi. Zi să moară familia mea, zi ce s-a întâmplat. Bă, l-am văzut pe tactul că s-a dat jos din coșciug și căuta prin casă. Să uite la mine, bă, eu nu te cred, în cazul ăsta nu pot să te cred, că tata s-a dat jos din coșciug. Că știu că nu mai minți, dar acum chiar că aberezi. Băi, mi-e martor Dumnezeu că l-am văzut pe tactul cum s-a dat jos din coșciug și nu știu ce căuta prin casă. Când s-auzea de afară sunetele voastre că veniți, s-a pus înapoi în coșciug. Bă, crede-mă că am văzut cu ochii mei asta. Mi-a zis, băi, am să chem preotul să-i citească stâlpii. Dar dacă tu spui că e adevărat, o să întrebăm preotul. Ascultați, oameni buni, ce s-a întâmplat. A venit preotul la ora aia târzie. 2 noaptea ceasul se făcuse. A venit, a citit stâlpii, coșciugul începuse să tremure.
Preotul ce spune? Liniștiți-vă, liniștiți-vă că e posedat. E posedat, e strigoi. Puneți capacul și nu stați lângă el. Stați la privechi, dar mâine la prima oră înmormântați-l. Sau în cel mai sigur caz, incinerați-l. Iar cenușa lui duceți-o pe pustiu. Păineni. Când l-a dus la groapă, a doua zi să-l înmormânteze și a dat capacul jos de la coșug. Avea dita mai ghearele la mână și era negru la față, era vânăt, negru. Băi fraților, gura deschisă și dinții ascuțiți în gură, lasă făcuse strigoi. Și a spus, mai bine vreau să-i dau foc. A avut păcate multe la viața lui. Și așa mi-a zis, ai avut dreptate, eu chiar te cred că tata s-a dat jos din coșug.